Îl obosești, Dani, și luăm. Îl obosești și luăm. Mare rău, mă. Îl aduci mai aproape de mal și îl iau. Ai făcut montura bine? Da. Lasă-l să-l obosești. Obosește mult. Obosește. Da. Filmează, lasă-l să ducă încolo, că n-are un să agați. Mai trage. De drumul de aici. Nu, de aici. De drumul de aici. Nu vrei să-i dai fir. Mamă, ce mare e. La ce, la omălit? La pâine, nu la pâine, la ăla. La ce? La porumb. Am dat de 7000 de ori aici. Și trage. Dacă aveam niciodată, acum luam. Dar luăm și așa dacă-l obosim. Dar e mare rău. Obosește-l. Trebuie să luăm, mă pun pe burtă și da. Să nu se bagi în astea, mă. Uite și tu ce monstru. Să-l dai de sus de acolo, să poți și să mă gândesc. Păi nu, de aici să-i dai ca să poți și să mă gândesc și să-și aer. Acolo nu știu cât de bun e. Firul e bun. E de la de 4, e de la mare. Mare? Da, e mare. Dacă l-a agățat bine, nu, dar firul. Nu, firul e bun. Firul e bun. Încolo, să nu se ducă că încolo el. Dacă ai dat două guri de aer. Ei, că nu pot. Ei? Încă nu pot. Da, să obosește, nu. Nu te grăbi că n-ai aici. S-o scoate. Are 5 kg. Uite ce mare rău. Filmezi acolo? Filmezi? A? Da, da. Așa e, lasă-l acum să plece. Gata, închide ca să...